Ce face băbuța? Ce face băbuța de mami? Ce face băbuța cu minte? Ce băbuța de fată. Ia, să vedem dintișori. Ciți. Mă. Da. Prostiuță, haide sus. Ce faci, prostiuță? Ce faci, prostiuță? Ce faci, mami? Haide. Haide, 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 mami. Haide. Da. Mama. Mama. Ce face puiuța? Ce face mami? Da, ești veselă. Așa e veseluță tu, da, ești veseluță. Ești veseluță.